fetelor și bine v-am regăsit într-un nou vlog. Astăzi începem vlogul, așa mai în forță. Știți că vă ziceam vlogul trecut pentru că nu aveam eu chef de nimic. Ei bine, nu știu ce s-a întâmplat, că astăzi am extra energie. Astăzi mi-am propus să fac ordine, să strâng, pentru că nu este mizerie, nu este nimic, doar sunt lucruri aruncate peste tot, ca la toată lumea. Și o să vă mai arăt, o să pun pe timelapse și cred că o să înregistrez ceva pe fundal, nu știu, sau o să pun muzică. Vreau să fac cinnamon rolls pentru că mi-am luat, v-am arătat sau nu v-am arătat? Da, v-am arătat. Mi-am luat recipientul acela pentru ceai. Reclama, imediat vin. Lavi i-am pus să coloreze, i-am printat niște baby Ricky și i-am dat, este fascinată. Cât ea colorează, eu o să încep cu acea cameră a copiilor. O să fac general astăzi, pentru că vreau doar să fac așa o igienizare a băilor. În general, de ce nu filmez eu videouri cum fac curățenie ca înainte? Cât de cât mai apăreau astfel de secvențe, dar acum sunt atât de mare. Ok, haideți că o să pun timelapse și o să începem împreună și mai povestim pe fundal. Sper să vă placă genul acesta de video, o să fie o motivație pentru voi pentru sărbătorile de iarnă. Începem maratonul curățeniei, așa că da. Cumpărături, mai am câteva chestii de luat. Mâine o să mergem împreună la screening, cel de-al treilea screening, și o să vă iau și pe voi neapărat, o să filmez un pic de acolo, să-l vedem pe bebeluș, abia aștept să-i văd mutrișoara, să văd cum s-a schimbat, Doamne, am mari emoții. Haideți să începem la treabă, sper că vlogul acesta să fie mult mai productiv decât celelalte două sau trei chiar care au ieșit până acum, dar v-am zis, se întâmplă și astfel de situații. Și după cum bine v-am spus, o să încep cu camera copiilor. Aveam câteva jucării pe jos pentru că Lavi s-a jucat înainte de asta și evident că încă este mică, chiar dacă îi spun hai să mă ajut, să știți că ea chiar mă ajută, adică dacă o rog mă ajută, doar că trebuie să stau cu ea în cameră și uneori o rog să facă ea și mă duc să-mi fac treburile mele, dar vine repede și zice că nu vreau să stau singură, de asta a rămas așa, au rămas câteva jucării. Am încercat să pun acest pian pentru că Tudor a zis că Victor nu prea se mai interesează de el, foarte rar, și că ocupă foarte mult loc și m-am gândit că acum când o să vină Crăciunul, o să avem decorațiuni, o să aibă ei calendarul Advent, așa că am preferat să eliberez acel loc ca să putem pune acolo și caruselul pe care l-am luat și pe care nu vi l-am arătat, dar neapărat o să vi-l arăt când o să deschid cutia, pentru că este o cutie extrem de mare, care are și protecție tot, și nu pot să arăt acum, pentru că dacă mă văd copiii, o să vrea să vadă ce e acolo și nu vreau lucrul ăsta. Am încercat să pun și această trotinetă a Laviniei, care la fel nu mai prezintă interes pentru ea, doar așa când își mai amintește ea, dar de obicei acum se poartă cu balansoarul acela prin toată casa și nu numai. De asta am zis că asta rămâne pentru bebeluș și să o depozitez, dar nu a fost să fie pentru că nu a încăput în această canapea. Ați văzut mai devreme că eliberam partea de sus a dulapului. Acolo, în special, aveam niște haine, jucării, care erau sau de donat, sau de vândut, în fine, care nu mai prezenta interes pentru copii, dar nici să le păstrez pentru următorul copil tot nu are rost, pentru că ocupă destul de mult spațiu și m-am gândit să le scot lângă gunoi, lângă ușa de la gunoi, de fapt, pentru că este o ușă deschisă și apoi încă o ușă și atunci arunci gunoiul. Noi așa facem, le scoatem și cine are nevoie își alege, în fine, își ia acasă. Surprins am fost că, dacă vă uitați acum pe patul lui Victor, se vede ceva portocaliu și verde. Păi acela este un stand în care împuști cu două pistoale
cu așa niște mingiuțe, dar când m-am uitat în coșul acela pe care l-am scos, oamenii au luat pistoalele și au uitat, de fapt cred că nu și-au dat seama, că și chestia aia portocalie cu verde este pentru acele pistoale. În fine, treaba lor. Aici mă mai uitam dacă nu mai am mingiuțe din alea să le pun la pistoale ca să le duc cu totul. Oricum mi-au rămas cred că 2-3, dar asta e deja, n-aveam ce face. Lavinia este foarte implicată, mă ajută în tot ce ține de curățenie. Așa că o puteți vedea aici, mi-a arătat monstru și zicea că vrea să îl ducă să-l spele la apă, pentru că el este un pic așa lipicios și strânge tot praful. Aici am dezasamblat aceasta, vedeți că s-a jucat chiar acum când am făcut eu curățenie. Mai devreme le-am strâns și acum iar le strâng, dar asta e, ne asumăm când avem copii, ce să facem. Am scos bateriile pentru că sigur o să-mi trebuiască bateriile la instalație, așa că le-am scos și restul pe care am decis să le scot, jucării, le-am pus în acel pachet, în acea pungă și le-am dus afară. Așa o eliberare când mă eliberez de chestiile pe care nu le mai folosim. Îmi place să fac asta des, nu arunc tot, dar mă mai uit așa. Adică le las un pic de timp și ca să înțelegeți, jucăriile acestea pe care le-am scos la ușă aveau foarte, foarte, foarte mult timp de când stau acolo. Cred că mai mult de jumătate de an, sigur. Ele au fost dăruite, unele dintre ele au fost dăruite cam prin primăvară, așa că faceți socoteala. Aici am aranjat, iarăși eu am problema asta cu cearșaful de pat, nu nimeresc pe mărimea patului nostru, chiar dacă iau mărimea întotdeauna sau că se strânge, eu habar nu am ce se întâmplă, dar nu nimeresc ce trebuie și am decis să renunț la această idee de a mai căuta. Pur și simplu data viitoare, când o să mai iau, o să țin să iau cel mai mare și atât. O să fie pe mărimea patului ok. Nu. Asta e. Din când în când mai dau perdeaua asta la o parte și aspir și geamul acolo, partea aia de jos, pentru că se grămădește praf foarte mult. Aici am trecut în living, mi-am strâns tot ce am avut de pe masă și, ca de obicei, de dimineață mai avem pijamale care sunt aruncate, haine, da, creioanele la vinie asta, la ordinea zilei, dar eu le strâng așa pentru că am nevoie să curăț masa, ea mai desenează pe masă și atunci vreau, mai mănâncă la masa asta la fel și vreau să șterg foarte bine ca să fie curată. Dar ce folos că în câteva minute e la loc. Asta e pentru plăcerea mea. Aici vedeți cum șterg masa noastră, dar de curând deja, nu cred că am mai filmat, nu? Mi-am strâns decorul de toamnă ca să fac așa o pauză între decoruri și o să avem o săptămână de pauză, după care o să punem, eu sper să apuc să filmez totul în procesul ăsta de decorare a Crăciunului, chiar îmi doresc să fac asta. Fetelor, cam așa se prezintă curățenia mea. Ați văzut, am scos acest pian pentru că Tudor mi-a spus că ocupă foarte mult loc și ei nu prea se joacă. În general mi-a zis să-l dau cuiva, dar am zis de ce să-l dăm dacă putem să-l depozităm undeva. Aici am făcut un pic de ordine, am mai sortat, am mai aruncat din ce ați văzut. Aici rămâne așa, nu avem ce să facem pentru că așa trebuie să fie. Acolo avem un pachet din ăla cu două jucării pe care le-a cumpărat Victor la Book Fair Day. E o zi în care le dai bani și își cumpără cărți, dar el și-a luat niște jucării, niște mașini de construit cu magneți, în fine. Aici patul rămâne așa. Aș vrea de Crăciun să iau o cuvertură frumoasă și mai vreau de Crăciun să iau niște fețe de pernă, dar trebuie să le măsor. Cred că sunt 45 pe 45, habar nu am. Trebuie să verific. Bună, Lavi!
Aici, la Lavi, ca de obicei, nu s-a schimbat nimic. Așa, aici la fel, aici am șters praful, am spălat băile, totul e curat. Vrei cutie mică? Ți-am dat, uite, asta e mică. Așa mai departe, mergem la noi în cameră, am făcut la fel curățenie. Trebuie să-mi scot decorul de Crăciun, să văd ce am, ce nu am, ce mai trebuie. Dar în principiu cam tot am cumpărat. Aici am o, nu știu dacă v-am arătat, hartă a dorințelor pe care trebuie să o lipesc cu tot felul de sticăre, care la fel mă așteaptă să o fac, nu acum. Aici am lăsat așa. Lavinia, hai că mami se duce, hai! Am eliberat tot, era aici, erau niște haine. Lavi, hai să mergem, mami! Rămâi aici? Bine, eu plec, pa! Așa, la baie la fel, am spălat tot și periuțele mele, bună! Doar ce mi-a rămas este mâncarea pe care o să o fac imediat. Aici am mai strâns jucăriile de baby Ricky, rămân așa pentru că așa se întâmplă. Nu cred că v-am arătat, nu v-am arătat posterele acestea pe care le-am agățat cu acei magneți de pe Temu. Iar bocește fata asta. Ce, mami? Ce ai pățit? Cuvul s-a ascuns? Da. Păi ia uite. De ce plângi? Iei capacul și găsești. Bine? Bine, mami? Tu să ai grijă să nu cazi de pe pat. Bine, prințesa mea? Ok? Mă auzi? Ok? Ok. Ok, frumoasa mea. Mami e în living. Bine? Te aștept acolo dacă vrei să vii. Haideți să vă mai arăt. Da, ziceam că nu v-am arătat aceste postere pe care le-am agățat acum 2 zile. Sunt cu magneții aceia de decorul de Crăciun, doar o să schimb posterele și asta o să fie de toamnă, ceva de genul ăsta. Aici am făcut la masa mea curățenie, mai am de lucru acum imediat să fac niște bonuri. Aici rămâne așa, sincer m-am plictisit de decorul ăsta, dar asta e. Asta am luat, i-am luat la vinie ieri niște clame din acestea și le-am scos din geantă, de asta au rămas aici. La bucătărie curățenie, aici la fel, doar v-am zis, trebuie să fac mâncare și atât. De asta cred că mă ocup când vin, acum însă o să mă apuc repede să fac bonurile pe care trebuie să le fac. Da. Și apoi o să mergem după Victor împreună. Fetelor, este ora 32 de minute. Și eu am reușit să fac... Da, ce trebuia. Pe jumătate, adică... Fără pernă mergem afară, mami. Ea vrea să meargă afară cu pernă, ca să înțelegeți. Am reușit... Pe jumătate mai trebuie să iau din telefon niște date și să le pun, adică tot ce era pe foie am făcut. Acum să mă gândesc în ce să mă îmbrac, n-am mare alegere. Și tu! Și tu, da, hai. Și mergem cu Lavinia să-l aducem pe Victor, apoi să continui cu asta, o să fac repede și tocmai apoi mă apuc de mâncare. Ce fac de mâncare? Vreau să fac ananas cu... Nu, orez cu pui și ananas, pentru că am un ananas pe care l-am luat, vi l-am arătat, cred că, în cumpărături, la un moment dat, și pe care nu l-am gătit. Eu credeam că el nu este bun, adică în sensul în care este verde, dar nu, este copt pentru că este moale, doar că așa arată el verde. Deci vedea cum am încălțat eu, cu invers. Și o să fac ananas cu pui și cu orez. Și deja mi s-a făcut groapă și o să mai fac, nu știu, cărniță cu ceva cartofi, cred că. Vedem. Lavinia, nu, așa nu te lăsa, că poate să cadă pe tine. Și cam asta e. O să las camera acasă, mă duc repede, că sigur o să fiu transpirat, o să fie vai și amar. Stinge, da.
Vai, și-am ars de capul meu. Așa că ne vedem un pic mai târziu să vă mai arăt. Da, să vă mai arăt ce se mai întâmplă aici? La noi. Aici, fetiță, aici. Iată. Mă, biche. Stinge, bravo, bravo. Ai stins biche, da? Biche. Hai, ia-ți pe cineva cu tine și mergem. Alegeți unul. Pe tigrul ei? Da. Hai, ia-ți tigruțul. Hai. Și mergem, da? L-a încălțat? Da! Hai! Deci, fetelor, eu m-am apucat de treabă serioasă, că n-am mai filmat nimic. Aici avem cartofi dulci cu condimente, sare și un pic de ulei. Îi fac la air fryer și îi fac pe rând, pentru că sunt prea mulți. Aici avem niște carne făcută la fel la air fryer. S-a aburit caserola, deci e carne simplă. Asta se mai am depus în box pentru Victor și Tudor. Mai departe ce avem aici, scuzați, aragazul este foarte, foarte murdar, dar nu l-am spălat tocmai pentru că am zis că o să fac mâncare. Aici avem o supă, deja am spălat cu ce am amestecat, am doar asta. Aici avem carnea cu ananas, numai tigaia era la spălat și n-am putut să fac. Aici am orez cu unt și aici la air fryer încă se fac cartofii, o tură și apoi o să pun cealaltă tură de cartofi. Sper să-mi încapă. Acum o să mă apuc repede, ia uitați că am pete deja, m-am și scărpinat. O să mă apuc repede să-mi fac... Ce să fac? A luat-o pentru pâine, să pun la crescut, cred că pe la 9 o să termin cu pâinea, cu tot, cu frământat, cu tot. Și acum mi-am comandat unt ca să fac cinnabons. Nu știu dacă reușesc, dar cred că reușesc. O să fie prea târziu. Vedem, sau mâine deja, cred că mâine, mai vine mâine, să las pe mâine cinnabonurile. Ca să fie calde pe când vine Tudor, pentru că... Stați că nu vă văd. Pentru că el de obicei după 6 nu mănâncă și degeaba le fac astăzi că tot nu o să mănânce. Pâinea însă o să fac pentru că ne-a rămas pâine. Unde am pus-o? Aici. Mi-a venit comanda de pe Amazon. Iată, mi-a rămas doar bucățica asta de pâine. Ups! Asta e comanda mea de pe Amazon. O să o duc imediat la baie. Doar asta ne-a rămas. Data trecută am făcut-o cu semințe, am pus deasupra, ceea ce nu m-a încântat deloc, așa că data asta nu o să pun. Înăuntru nu pun pentru că nu se prăjesc și atunci Victor nu le mănâncă. Așa că cel mai bine o să fac așa. La copii însă le fac o surpriză și le prăjesc miezul ăsta imediat, pentru că data trecută le-a plăcut, dar de fapt nu. O să mănânce și apoi o să le fac miez și o să le dau. Și cam asta e pentru astăzi. Cred că continuăm, nu cred că, dar sigur, continuăm vlogul mâine, pentru că mâine mergem și iar v-am nebunit, cred că, cu magazinele. O să mergem în mall, trebuie să, după spital, evident, trebuie să cumpăr cadou pentru Victor. Tu știi că pe 24 e ziua lui Fadi? Trebuie să iei cadou. Acum, vineri, când pică? Vineri, sâmbătă. Sâmbătă, nu, cred că. 24 ce? Noiembrie? Da, noiembrie, noiembrie. Și tu la vie ești invitată, mami, și tu trebuie să iei cadou. Serios? Da, în Alphai Park. În Alphai Park a să fie. Mhm. Da, sunt fericită că am făcut mâncarea, mi-am făcut carnea aia pe care îmi stătea pe creier, că ieri am luat-o și mie nu-mi place să o țin foarte mult la frigider, în afara congelatorului, pentru că știți voi, miroase foarte tare. Asta, din fericire, pe care am comandat-o de la Lulu Hypermarket, nu mirosea a nimic, foarte bine. Și... Da, vă iau mâine cu mine la spital și continuăm deja. Nu ridica, te rog. E foarte grea, Victoraș. Nu e grea. Nu se poate să ridici pe lavi. Așa. Vă pup. Ne vedem mâine. Bună dimineața. Da, mami, spune neața. Noi pornim.
la spital. Neața, eu astăzi m-am făcut cu acel ruj foarte puțin și cu creionul pe care mi l-am luat. Mergem la spital, vedem ce ne zice. O să vă povestesc după, dar o să vă arăt și câteva secvențe de acolo. Mergem cu Natalia, pentru că am rugat-o să... De fapt, am avut trei variante. Sau rămâne la noi cu Lavi, sau noi iau pe Lavi cu mine, sau să rămână Lavi la ea, sau să meargă împreună cu noi și apoi să mergem în mall. Și asta a fost, ultima a fost cea mai bună variantă, să meargă cu noi la spital și apoi să mergem împreună în mall. E ziua fiului ei și trebuie să îi luăm și un cadou. Cadou de la Victor, i-am comandat o minge de basket, foarte mișto. Trebuie să vină astăzi, dar cadou din partea la Vinie, o să-i luăm o carte, așa că haideți cu noi! Fetelor, ați văzut câteva secvențe. Bebelușul avea mâna, își astupa fața cu mâna și nu prea a putut să îl prindă la poză. Ne-a făcut o poză așa, de Doamne ajută. Dar e drăguț. Ia uitați-vă. Foarte drăguț. Ia uite, baby. Acum mergem în mall. Dacă o să fie ceva interesant, vă arăt și de acolo. Da. Dacă nu, deja ne vedem acasă, vedem. Vă țin la curent. Fetelor, am ajuns acasă. Deja am și dormit un pic, dacă puteți să vedeți ce față am. Ce am făcut? Am fost în Abu Dhabi Mall. Pentru că tot nu mă puteam calma. Unul la mână trebuia să iau încă un cadou pentru fiul Nataliei și am prins momentul că a fost și ea acolo și am putut să alegem împreună o carte, pentru că asta a fost cerința. Carte, o minge sau nu mai știu ce acolo. Așa că am fost și am ales o carte, mai exact asta, vă arăt imediat. Iată așa arată. Cred că o să fie foarte interesant să citească. Ne-am uitat așa un pic prin ea, foarte, foarte faină și el adoră să citească, așa că ăsta o să fie cadoul din partea Laviniei. După care, noi de Revelion o să ne strângem împreună cu Monica și soțul ei și copiii, respectiv o să fie și mama la noi. Mama lui Tudor, așa că o să avem nevoie de pahare de șampanie. Și eu aveam doar 4 în set, setul pe care l-am luat la început, dar încă 2 de unde? N-am mai găsit acel set pe Amazon. Așa că am văzut că Kuchenland are aceste pahare care, sincer, nu sunt nici pe aproape ce avem noi. Noi avem ceva foarte, foarte mișto, zic, față de astea. Și la preț, credeți-mă că la preț de 2, eu am dat pe toate 4 celelalte. Dar asta e. Celelalte pe care le avem, o să le compar, habar nu am, dar sunt aproximativ asemănătoare. De asta le-am și luat. O să vi le arăt repede și vă arăt ce am luat și mă duc după Victor. Pentru că imediat o să fie deja timpul. Iată, așa arată. Seamănă cu ale noastre, nu sunt la fel, pentru că celelalte mai au și niște... Diferă, în fine, diferă.
Dar astea le-am găsit, pe astea o să le folosim. Vin două la set și au fost la reducere 74 parcă de dirham. 75. Cred că 75 cu tot cu pungă, nu? Nu. Deci doar cu paharele, da. Două în set. Ok, asta am luat din Küchenland și mai departe, v-am zis eu că tot nu mă puteam calma, mi-am comandat de pe Brands for Less, parcă ați văzut setul acela de farfurii și mai trebuiau minim două. Am tot umblat, am căutat, am măsurat, ce am găsit eu era de 20 de centimetri, așa, aproximativ, asemănătoare. Și m-am gândit eu să intru în Brands for Less, fizic. Noi avem aici lângă noi două magazine, în Al Waqda Mall și în Abu Dhabi Mall. Și am zis să merg acolo, poate, poate o să găsesc aceste seturi pe care le-am luat. Pentru că pe online n-am mai găsit. Eu am luat, v-am zis, am luat setul de 4 farfurii cu 39 de dirham. Și ce credeți? Ce credeți că am găsit acolo? Deci nu o să le mai deschid. O să le pun în dulap. Iată, știți voi setul ăsta. Ideea este că m-am gândit că o să fie și copiii în plus. Adică nu o să am nevoie doar de 6, o să mai fie și copiii. O să fie mai mulți, așa că 8 sunt suficiente. Superb! Nici nu ne trebuie mai mult. O să fim noi 3, 4, 5... Bine, imediat pun.